comentată, rectificarea bugetară de săptămâna trecută. Cred că este momentul să discutăm despre această rectificare bugetară pentru că ne arată încotro se îndreaptă finanțele publice ale țării și în ce măsură România merge sau nu pe un drum bun. Rectificarea bugetară ne arată că drumul este prost, așa cum consideră și majoritatea cetățenilor prin sondajele de opinie. Domnul Câțu ne-a spus că execuția la 10 luni este cea mai bună din ultimii 10 ani, 35,4 miliarde de lei, adică mai mult decât s-a cheltuit în tot anul 2016 și în tot 2017 sau în întregul an 2018. Deficitul bugetar crește de la 8,6% din PIB la 9,1% din PIB. Asta înseamnă că România s-a împrumutat în primele 10 luni ale anului 96 de miliarde de lei, iar Comisia de Prognoze estimează o contracție a PIB-ului de 4,2%. O a treia chestiune care rezultă din această rectificare este faptul că se fac tăieri tocmai de la investiții, deși guvernul s-a lăudat permanent că este singurul guvern din ultimii ani care susține investițiile ca element de creștere economică. 4,8 miliarde de lei sunt banii pe care domnul Câțu i-a tăiat de la investiții cu ocazia acestei rectificări bugetare. De asemenea, plafonul datoriei publice ajunge la 47%, bani pe care îi vor plăti toți românii, însă domnul Câțu a uitat să prezinte raportul de administrare a datoriei publice, document obligatoriu stabilit de legea 69 pe 2010 a responsabilității fiscale. Dacă ne uităm puțin cum s-au împărțit banii la rectificare, veți vedea și dumneavoastră că Ministerul Muncii și Protecției Sociale a primit sume consistente. Dacă vă interesează, dar nu cred că asta e important, este vorba de 1590 de milioane de lei per sol. Ministerul Sănătății primește de asemenea bani, justificat prin cheltuielile generate de combaterea pandemiei și echilibrarea bugetului Fondului Național Unic de Asigurări Sociale de Sănătate. Bani în plus primește și Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Foarte important este că Ministerul Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației primește bani în plus, o sumă consistentă, 999,5 milioane de lei pentru suplimentarea Programului Național de Dezvoltare Locală. Asta vis-a-vis de declarațiile anterioare ale PNL-ului, potrivit cărora Programul Național de Dezvoltare Locală este un furt. Se pare că și-au schimbat poziția și acum când trebuie să susțină proprii primari, sunt generoși. De asemenea, o sumă importantă primește Ministerul Fondurilor Europene, Ministerul Public, Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară. Scăderi importante sunt la Ministerul Apărării, Ministerul Finanțelor Publice, Ministerul Afacerilor Interne, Apelor și Pădurilor, Ministerul Economiei, Serviciul de Telecomunicații Speciale. Câteva cifre care sunt importante. Veniturile bugetului general consolidat se diminuează pe sold cu 5.212,8 milioane lei. Cheltuielile bugetului general consolidat se diminuează pe sold cu 683,6 milioane de lei, iar deficitul bugetului general consolidat în termeni cash se majorează cu suma de 4.529,2 milioane de lei. Deci sunt 45 de miliarde de lei de deficit bugetar. Veniturile bugetului de stat pe anul 2020 se diminuează cu 4.489,4 milioane de lei, ceea ce este însă de luat în calcul pentru cine citește cu atenție aceste prognoze economice, este faptul că au scăzut volumele de impozit pe profit, venituri și câștiguri din capital de la persoane juridice. De asemenea, au scăzut încasările din taxele de proprietate, au scăzut încasările din accize, din impozite și taxe generale pe bunuri și servicii. Avem o singură creștere a sumelor colectate din TVA, dar care nu este de natură să
echilibreze pierderile din celelalte zone. Legat de cheltuieli, cheltuielile cresc, așa cum am spus ceva mai devreme, cu 1157,6 milioane lei, deși avem scăderi ale cheltuielilor de personal, se remarcă o creștere importantă a cheltuielilor cu dobânzile, ceea ce confirmă ceea ce noi am mai spus anterior, și anume că statul român se împrumută mult și la dobânzi foarte mari, cele mai mari din Europa. Cheltuielile cu dobânzile cresc cu 324,8 milioane lei și foarte grav arată că nu s-au implementat proiectele cu finanțare europeană, scad cheltuielile aferente programelor cu finanțare rambursabilă cu 309 milioane de lei. Cam aceasta este situația bugetară a României. Noi spunem că actuala putere este incapabilă să gestioneze criza și vă aduc aminte că în anul 2015 România, condusă atunci de guvernul Ponta, a avut un deficit de 5 miliarde de lei, înseamnă 1 miliard de euro. În 2015 s-au mărit pensiile, salariile la profesori și medici, au fost dublate alocațiile pentru copii, s-a aplicat TVA-ul de 9% la alimente și s-a redus impozitul pe dividende la 5%. În 2020, ca să facem comparația, guvernul Orban are deficit 100 de miliarde de lei, adică 20 de miliarde de euro. Deci, mai repet o dată cifrele. Deficit 2015, guvernare Ponta, 1 miliard de euro. Deficit Orban, da, în 2020, 20 de miliarde de euro. Nu se aplică legea privind pensiile, alocațiile sau salariile. Firmele românești sunt în faliment. Aproape 10.000 de români își pierd viața din cauza coronavirusului. Nu s-a construit un kilometru de autostradă, dar, în opinia domnului Orban și a domnului Iohannis, România este administrată bine. Rămâne ca pe 6 decembrie cetățenii să răspundă și ei la această întrebare, dacă România este sau nu bine administrată. Avem 3 candidați anunțați foarte clar la funcția de prim-ministru, vorbind de Orban, Ponta și Cioloș. Am văzut că ieri a anunțat 3 nume și domnul Ciolacu, Grindeanu, Tudose și Dâncu. Eu cred că dintre toate variantele care sunt prezentate de partidele politice, Victor Ponta are cele mai bune rezultate de guvernare. Este premierul care a scos România din criză și a dus-o pe creștere economică. Este foarte ciudat, de exemplu, că Banca Națională anunță astăzi că renunță la o serie de măsuri adoptate în anul 2014, ar putea renunța la o serie de măsuri anunțate în anul 2014, adoptate de guvernul Victor Ponta în anul 2014, cum ar fi impozitul de 5% pe dividende. Legat de situația economică,